Dragilor, vă mulțumesc! Bine v-am găsit! Sunteți minunați pentru că sunteți ce este mai bun în această țară! Sunteți fundația acestei țări și în același timp sunteți piatra din vârful unghiului acestei țări! Voi sunteți această țară! Voi sunteți deținătorii suveranității acestui neam! Voi, nu ei! Ei vă reprezintă doar atunci când voi tăceți, iar voi acum nu mai tăceți! Voi acum spuneți libertate! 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 La libertate! Libertate strigăm! Îi spunem asta celor care ne vor înfricoșați, celor care ne vor proști și speriați și terorizați și băgați în casă și izolați și nu ne vor așa cum suntem acum, pentru că putem să vorbim și ne dăm seama că suntem puternici, pentru că suntem mulți și pentru că ei nu pot să facă nimic împotriva noastră. Libertate încă o dată! Libertate! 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 Au spus astăzi antevorbitorii mei că au vorbit mult și bine câte drepturi vă sunt încălcate. Toate! Dar vă spun ceva. De ce această lege nu trebuie să fie? Pentru că avem deja o lege. Știu, e șocant. Dar această lege e legea pacientului și este Convenția de la Oviedo. Această convenție, dragii mei, și o să vă citesc două articole pe care voi trebuie să le știți, iar ei care le știu, nu știu cum să facă această lege să ocolească o convenție la care România este parte și care este obligatorie în dreptul național în virtutea articolului 11 din Constituție. Ascultați! Ascultați! Țineți minte și spuneți-le când îi vedeți că sunt ticăloși. Articolul 2 al Convenției de la Oviedo. Interesul și binele ființei umane trebuie să primeze asupra interesului unic al societății sau al științei. Voi sunteți cei care sunteți importanți, nu statul, nu știința, nu banii pe care vor să ia de la voi. Nu vă lăsați prostiți! Strigați încă o dată libertate! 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 Articolul 5 pe care trebuie să ținem minte cu toții spune: o intervenție în domeniul sănătății nu se poate efectua decât după ce persoana vizată și-a dat consimțământul liber și în cunoștință de cauză. Această dispoziție aruncă la gunoi această lege ticăloasă. Libertate! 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 S-a strigat și revoluție! Vom lupta și vom fi liberi! Ori învingem, ori murim, nu! Învingem! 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 Ticăloșia lor nu poate învinge curajul și demnitatea, forța pe care o văd în ochii voștri. Vă văd cu cruci în mână, vă văd cu icoane în mână și vă văd cu credință în suflet. Nu vă lăsați, luptați până la capăt și așa mandală ticăloși trădători care sunt în spatele
regele nostru nu vor avea nicio șansă. Și încă o dată, libertate! Ticăloșilor de aici și din Piața Victoriei. Ăsta este doar începutul. Temeți-vă! Nouă nu ne mai este frică! Temeți-vă! Nu ne mai este frică! Nu vă fie frică! Nu vă fie frică! Nu vă fie frică! Dragilor, vă mulțumesc! Lupta noastră trebuie să continue, trebuie să luptăm pentru suveranitatea acestui neam. Vă chem pe această cale să susțineți legea suveranității care vă apără drepturile și care va interzice orice fel de discriminare bazată pe administrarea sau neadministrarea unui tratament medical. Rămâneți aproape și vorbiți tuturor celor cu care sunteți chemați în stradă. Nu vă fie frică! Nu vă fie frică! Poporul se ridică! Nu vă fie frică! Poporul se ridică! Nu vă fie frică! Avem de făcut un anunț important. Autocarele Pașcani, autocarele trebuie să plece. Cei din Pașcani, ne pare rău, dar îi invităm la autocar. Noi continuăm. Are cuvântul domnul militant, profesor și luptător pentru libertate și pentru drepturile omului, domnul Costel Stanciu, de la Asociația Pro-Consumatori. Bună ziua! Suntem aici pentru libertatea și demnitatea poporului român. Suntem aici pentru prezentul și viitorul familiilor noastre. Suntem aici pentru a le transmite neomarxiștilor, urmașilor lui Anna Pauker, că nu suntem de acord cu legea privind obligativitatea vaccinării și cu pașaportul pentru vaccinare. Suntem oameni nu vite. Noi hotărâm pentru viața noastră. Libertate, te iubim. Pentru tine noi murim. Libertate, te iubim. Pentru tine noi murim. Libertate, te iubim. Pentru tine noi murim. Nouă bani pentru pensii. Nouă bani pentru alocațiile copiilor noștri, dar au 2 miliarde de dolari ca să le bage în buzunarele producătorilor de vaccinuri. Afară cu fărărioare! Mulțumesc! Jos mafia! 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 Nu vă fie frică! Și Iohannis pică! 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 Libertate! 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 Asociația Ne-am Unit, secretar general Andrei Dincă. Ce să-mi spună că nu este adevărat ceea ce voi spune acum? Atenție puțin! S-a spus, vă vaccinăm în masă pentru că vom limita în acest fel răspândirea infecției și chiar o vom opri. Fals! Fals! Da, este fals! S-a dovedit deja și
repetat acest lucru, că și vaccinații fac boala și o transmit. Deci, ceea ce vă spun eu acum este că observ cum vaccinații fac boala și o transmit. Prin urmare, nu există nici un argument medical științific pentru a susține obligativitatea vaccinării. Libertate! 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 Thank you.